faci, băi? Ce e, mă? Băi! Ce, domnule, dar n-am înțeles, dar fiecare miercuri trebuie să, fiecare marți trebuie să stau aici, nu pot să merg și eu acasă sărăcit. Ce ai, domnule? Stai, bă, vin încoace, alții mai tineri, ce, tot atâta eu și eu și eu și eu. Mai lăsați-mă, domnule, am plecat, pa, la revedere, nu mai pot. Nene! A, bă, ce faci? Am plecat, gata, ia-ți și floarea înapoi, nu mai trebuie nimic. Dar ce faci, mă? Am plecat, n-am înțeles. Unde? Ce? Tot eu marțea, de fiecare marți să mă stau aici, eu sărăcit, doamne, întreabă alții mai tineri. Unde, bă, Tot unde? eu și eu, mă duc acasă, ce? Mă duc să beau și eu un ceai, o bere. Bă, nu sunteți normal. Și ia și floarea înapoi, bă, lasă-mă în pace, tot eu și... Hai, bă, hai, bă, nu, stai, bă, bă, ce-ai făcut, bă? Ce-ai făcut, bă? Sunteți nebun la creier, bă, dați-mi drumul, vreau să plec acasă, bă, nu mai stau, mă, cu voi, mă. Sunteți normal, bă? Uite, mă, lasă... Cum ai ajuns acolo, bă? Bă, nu știu. Nu știu, am plecat, bă, lasă-mă în pace, bă.